Cornițele de Emilia Plugaru. Mielușico, zise Eduțul, privește, mi-au ieșit cornițele? Cornițele? În ce loc trebuie să-ți crească? În frunte, Mielușico, în frunte. Nu văd nimic. Te rog, pipă-i cu copita, simți ceva? Duțu, strigă speriată Mielușica, ai două cucuie mari. Unde te-ai lovit atât de tare? Ura! Îmi cresc cornițele. Acestea nu sunt cucuie, sunt cornițe. Și cântă. Am cornițe, am cornițe, mă voi apăra cu ele. Nu-i nimic, că sunt tare, tare mititele. Îmi vor crește mare odată și pe lup de bună seamă. Îl străpung într-o clipită, de nimic nu-mi este teamă. Duțu, mie când o să-mi crească cornițe? Niciodată, Mielușico, niciodată. Dacă te-ai fi născut berbecuț, e, ar fi fost altceva. Atunci cine o să mă apere? Mi-e tare frică de lup, scâncește Mielușica. Așteaptă până se va naște un berbecuț. El se va ocroti. Eu, de exemplu, numai decât voi avea grijă de căprițele mele. Ieduțule, până se naște, până crește un berbecuț, hainul de lup o să mă mănânce. Vai, Mielușico, nu te întrista, stai fără grijă. Știu cine o să te apere, o liniștește Eduțul. Cine? Maia. Maia e o fetiță care are cârlionți ca și ai tăi, doar că sunt un pic mai măscați și sunt de culoarea soarelui. Până a nu venit tu pe lume, eu cu Maia în fiecare zi alergam pe imaș, vei alerga împreună cu noi. Când Maia e alături, nu ne paște absolut nicio pripenșie. Duțu? Întrebă Mielușica. Dar Maia... Maia are cornițe? Ce vorbești? Fetițele au cosițe, nu cornițe. Și cum o să ne apere de lupul cel rău? Nu știu, dar o să ne apere, sunt convins. Unde e Maia? Mi-e frică, nu încetează să scâncească Mielușica. Oricând ar putea să apară lupul. Luș, o asigură Duțu. Surul nu va îndrăzni să intre în curte. De ce? Fiindcă peste curte este stăpân Moș Rex. Rex e un dulău cât un lup de mare, însă e blând ca un miel sau ca un ieduț. Dar dacă trebuie, devine mai fioros decât lupul. Am înțeles. Ca să ne apere și... Atunci Maia devine mai fioroasă ca lupul? Luș, nu vorbi prostii, ea e un înger. Iată că vine. Mielușica o vede pentru prima dată pe Maia. Maia o ia în brațe, o sărută și o strânge la piept. Mielușica ei nu-i mai este teamă, nu se mai gândește la cornițe. Înainte de a pleca acasă, zice Maia, o să vă leg câte un clopoțel. Dacă vă rătăciți, o să aud clopoțelul și imediat vă găsesc. Ție, Duțu, îți voi lega un clopoțel de argint cu lentă albastră. Iar Mielușica-i un clopoțel de aur cu lentă roșie. Și acum, la drum! Ding, ding! Sună clopoței și toți trei alargă spre imaș. Din urma lor vine gâsca și șase bobocei. Încheie alaiul puiul Rex. Cățelul Grivei. Tra-la-la, tra-la-la, ce frumos e afară. Ga-ga-ga, ga-ga-ga, când e primăvară. Ding-ding-ding, ding-ding-ding, mergem la plimbare. Unde crește, unde crește, iarba cea mai mare. Ham-ham-ham, ham-ham-ham, lubrău fioros. Nu îndrăzni să ieși din codru, că sunt curajos. Cântă cât îl ține gura Grivei și Mielușica e fericită. Alături de prietenii săi e în siguranță, iar prietenii îi vor fi întotdeauna alături. Și atunci, la ce mai trebuie cornițe?